Salut! În video ăsta haideți să deschidem un set de 3 jucării, un Bobcat, un tractor și un trailer pentru tractorul ăsta, făcute de Matchbox. Astea-s din 2000, se vede, 2017. Când vedeți semnul ăsta pe cutiile de Hot Wheels sau Matchbox, asta înseamnă că sunt internaționale. Deci modelul ăsta, setul ăsta e în producție, făcut pentru toată lumea. Sunt anumite modele care sunt strict numai pentru Europa, numai pentru America, mai știu eu alte continente speciale numai pentru ei. Setul ăsta a fost $3. Ok, haideți să-l deschidem. Ok, primul se ridică în sus, așa, în jos, cupa, foarte fain. Platforma e de metal. Următorul tractor. Aici. Și trailerul ăsta de fermă. Trailerul se cuplează aici într-un pin la tractor. Super. Patru roți pe față, 4 pe spate, de alea din mijloc nu se mișcă, nu se rotesc, cu platforma turnate așa, numai îmi dă o imagine de 4 cauciucuri, numai axa asta se învârte. În realitate sunt tractoare de alea mari, cred că. Super. Și cu asta mergem la construcții. Și pot de gropi. Intră aici în trailer. Intră. Ups. Aici trailerul e vopsit, așa ca și cum ar fi stropit cu noroi. I-o dat ăștia un pic de efect.
data viitoare.